Eu vreau fetiță, tare vreau fetiță. Eu первый спецназ, omor, первый batalion, pe sneguri, băi, l-am văzut. Acum eu să cred, acum mătale te doare genunchiul și vine. Eu cu Dumnezeu, Dumnezeu e bodyguardul meu. Numai muca tare îi place șaurmaua. Da, și iar hop, să duc la joc, foaie verde ca lună, joacă Maria cu nebunul, zi! Pe una s-o cheme Maria și pe una s-o cheme Domnica. Ai grijă de matale, te duci la catedrală frumușel și brăvuță. Mulțumesc cu doamna. Hai, pa. Ne vedem, ne auzăm. Ceau, cacao. Salut, salut. Cum la tine? Azi este sărbătoare, Sfântul Nicolae, avem mult de cântat. El e vecinul meu și așa e de brăvuț. Nu prea așa de pe acasă și mă nervează, că ne dor de dâns. Ai grijă de tine și cu sărbătoare. Ne duce. Îs cu torba plină, cu deale gurii, plec la mămuca, n-am fost de mult la ea. Stai că eu îi spun să aprind lumina. Aprinde-te, 3, 2, 1 și... Ai văzut? Și i-am pus crumbii, i-am pus cârnați doctorski. Și serios, că ați înțeles, da? Ciocolate și... N-aveți idei, mămuca mea e nebunită după apă baban. Fără reclamă, pur și simplu îi place babanul de leașină. Și îi fac o surpriză. Ea nu știe că mă duc la ea, dar o să o iau cu mine la concerte, pentru că mi titica când a să mai vadă și e concerte, muzică, chiuială. Hai! Știi cine-i poartă Gheorgheță? Ce? De hot dog. Veni de înghețată, mor, greu înghețată. Tu mori, măi, de vreme, măi, și cu tine tu. Dar dacă n-ați mănânc înghețată, nu știu. Da, Doamne ferești, dar cine să aibă grijă de mine? Uite, tot asta duc, de tot ce vrei tu. Și vrei tu, să am grijă de tine ca de un copilaș, măi. O! De la bun început, dacă cineva se întreabă de ce am paciul la ochi, mai recurg la ele atunci când nu prea dorm noaptea, pentru că în perioada aceasta, vă mulțumesc foarte mult, vă stă în costum la țână. Mama este la mine după o intervenție chirurgicală și noaptea o mai urmăresc cum doarme, cum sforăi, cum se întoarce pe o parte pe alta și nu prea dovedesc să dorm, și că mai pun paciul astea să ne se ducă negreața, știți? Are totuși om serios, frumos, odihnit, cumpătat, educat. Am o mare rugăminte la voi, cei care mă urmăresc. Sincer, am o mare problemă și nu știu cum să o rezolv decât să apelez la voi. Pe pagina de Facebook sunt 20 de pagini false Gabriel Nebunu, doar una este a mea și oamenii normal că nu-și dau seama și nu înțeleg care este pagina mea oficială. Acum am reușit și am pus o bifă albastră, adică dacă intrați pe Facebook să știți că pagina oficială este cea cu bifă albastră, lângă Gabriel Nebunu. Și mulți excroci, mulți, nici nu pot să-i numesc, cer bani de la oamenii care îmi scriu mie mesaje. Unii cred că sunt eu, dar nu sunt eu. Și unii oameni chiar trimit bani pe acele conturi bancare, dar eu niciodată, să țineți minte de la mine, nu iau avansuri pentru evenimente. Niciodată nu iau un eveniment pe Facebook decât dacă noi discutăm la telefon. Vă rog să fiți atenți. Suntem încă în capitală, mai aglomerat, dar acum când ieșim la traseul principal, aer, țară, o vacă cum paște, un magari cum chiui, un căluț cum călărește. Căluț călărește? Asta e chim. Un harmasar cum călărește o iapă, poftim. Gheorghe. Dar și normal. Of, când îi aud pe ăștia, nu grăiți prostii față de copiii ei de 10 ani. Alo! Ei știu mai mult ca noi. Știu de unde a ieșit copilul și cum s-a făcut. Păși, ce îmi spuneți voi niți, profesori de 4 ani, mâine 5 ani predau la o instituție din capitală, dar cât am învățat eu de la copii de la 10, 11, 12 ani. Happy Spring, asta e cosmos, copiii sunt o enciclopedie și cel mai impresionant lucru că ei nu citesc, ei asta știu, dar de unde? Natura știe. Și desigur că eu în continuare îți pot mânca la huși, trec în spate și mi-a locul domn Băta, dar el se pricepe și el mai ghine și la microfon și la condus. Uitați-vă și bunătate! Pe asta dacă îl calci pe papuși, ferească Dumnezeu îți scrie la 40 de zile. N-am văzut om mai curat ca dânsul, ștergi când afară plouă
Și pe drum e glod, e țărnă. La dânsul papușii scurați și încă albi. Poftim, luați exemplu. Eu nu știu, nu mă întrebați cum asta este posibil. La mine papușii scurați numai atunci când îi cumpăr la magazin deodată. Pe urmă, pa. Ne ducem de-o îmbătă la Șamalia, la mămuca, după care o luăm, o îmbrăcăm în rochiță, în fustiță și plecăm la Tigheci la hram. Și la Tigheci plecăm la Cantemir, scântăm chiar în centrul orașului cu mii de oameni. Facem? Facem. Cu Dumnezeu înainte. Pași. Și vreau o fustiță. Ion, ce vrei? Fată sau băiet? Eu nu mă interesează și vreau, dar ca Vladislava, o zic cum mă decât băiet. O zic ca sprândă dacă așa mi fată. Eu vreau fetiță, tare vreau fetiță. Pe una s-o chemi Maria și pe una s-o chemi Domnica. Doamne, și bisericuță frumoasă, apropo. Bisericuța asta e la domnul primar, domnul Ilie, de la Băcioi, e un primar extraordinar, da, un om și jumătate. Domnul Ilie, my friend, mai cu mătru, love you! M-a desenat o fetiță la Iedineț, îi mulțumesc din suflet, ești prea drăguță. O duc în mașină peste tot cu mine. Comportă-te cu prietenul așa cum vrei ca el să se comporte cu tine. Din bucata mea de pâine. Poftim. Of, ne-ai împuțit toată mașina. Tu vrei, Gheorgheț? Noi am luat de pe drum, am găsit. Am găsit o mâță, repejor. M-am descurcat cu dânsa și am făcut o cârnață. Vrei? Poftă bună. Poftim. Asta e pentru cameraman. Cu drag. Și asta e pentru mine. Mulțumesc. Oh, și ne aduc aminte ca să răgăim 3 săptămâni, am cărnat de asta. Am ajuns la mămuca și la bunelul aici la Șamalia, ultima casă din sat, ca să aud curșile. Lego Chinca, e s-o gătit, mitica, și-o luat bundița, și-o îmbrobodit capul, cu cei mei frumușică broboadă. Hai! Bunelul ne-a dus și ouă, ia ca cum mă întâlnește bunelul. Să-i dau ouă? Hai! Dacă matale vrei și tu lasă inima, poftim, dă-i! Hai să arăt mămuca! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Adevărat înviat! Hristos a înviat! Adevărat înviat! Ia! Asta e mămuca mea cea mai frumoasă! Mua! Dar de când nu te-am văzut, câtă vreme a trecut. Ia uite cum s-a îmbrăcat, s-a asortat și broboada, și ilicuțul, și rochița. E cei mai frumoasă domnișoară de la marginea satului. După gustul lor mă dau, că mă nițuiesc. Plăcăiesc. Plăcăiesc. Mamucă, ți-am adus baban, ți-am adus tăci ce-ți place lămătare. Dacă bunelul n-a să te asculte, apoi îți față. Ia ca așa. Nu, mamuca tare îi plac șaurmaua. Șaurma ți-am adus. Ia ca așa. Mamuca îi plac brânzările. Brânzăc ți-am adus. Mamuca îi place pâinea cu usturoi. Usturoi ți-am adus. Gheorghe, ți-a intră încoace. Mai riscat. Nu, intră așa, intră așa. Hai. Să vedeți cât e de inventiv bunelul meu, așa de grijuliu, el cum așa ochelarii ține în frigider. Vină încoace, ia ca poftim. În frigider, ca să nu-i piardă cumva, e ca ochelarii bunelul îi ține în frigider. Iar omule pe care îi zici, când deschizi, ți aduci aminte. Dar care-i secretul? Hâză, eu nu știu. De unde atâta imaginație ții ochelarii în frigider, asta pâș. Așa, ca să înțelegeți, la mămuca și la bunelul e camera de oaspeți, fiți atenți. Camera de oaspeți, poftim, cu ușă, cu tot. Mămuca are cloști, dar unde-s cloștile? Așa, ia ca astea sunt găini încălțate, le-am dat cadou lui mămuca la 70 de ani, dacă au de-amu 5 ani mâini pe mâini. Ține titele acolo! Da, bravo! Așa, baia, ia uitați, și baia, avem luxury, 7 stele Michelin, așa baia n-ați văzut. Da, uite la dâns. Da, mămuca, ești cu mine la concert, minunat. E ca așa, ia, titica. Hai da, și iară, hop, săracului la joc, foaie verde ca lună, joacă Maria cu nebunul, zi, hop,
Așa, uite așa, nu te dau, nu te lăsa. Să femeia altuia. Așa. Bravo. Dar la noi e prințesă. Ia uite. Queen Maria. Doamne, gine că am luat așa mașină mare, mai Ioanic. Dacă luam una cei jos, o matagon, că nu mai scotem mămca din sat. Doamne ajută, am ajuns la Tigheci. Nu știu ce am mari emoții, că mămuca e lângă mine, că n-am cântat niciodată în satul acesta. Habar nu am. Lasă că oamenii taman. Asta e ghine? Dar cum? Să-mi aducă. Așa tare îmi place bacaratul, dacă vreți un cadou, poftim. Bună ziua! Urmăriți meleacurile noastre, eu nu primarul, acum vine doamna avocat în partea cealaltă. Salut, iubirea mea, vai, ce drăguț, cum te cheamă? Dă-ți pup, pup-mă, hai. Ai, mulțumesc, mulțumesc. Știi? Nu știi, cred. Poate vă la televizor. Doamna Ecaterina, din luna noiembrie, măi, știți unii fiecare ți așa o femeie, asta e plăcere mare, vă spun. Cu dânsa m-am trezit, cu dânsa m-am culcat. Aplauze pentru doamna Ecaterina, care m-a invitat la hramul localității. Vreau să spun că ai gusturi bune, cum ai chemat pe mine. Haideți, oameni buni, am un cântic, ia ca vine ploaia. Dar dacă jucăm cânticul ăsta, o stopăm un chip cât eu cânti, pe urmă să plouă că este nevoie. Pentru toți cei care poartă frumosul prenume din Nicolae, Nicoletele, Badea Curiță să răsune și pe toți la Tigheci să-i adune! Ha! Da verde frunzuliță, toate fetile-s la joc, da Badea Culiță, da supărat-i foc. Verde frunzuliță, da toate fetile-s la joc, da Badea Culiță, da supărat-i foc. Lasă supărările, măi Badea Culiță, că-ți trec tinerețele, verde frunzuliță. Hai lasă supărările, măi Badea Culiță, că-ți trec tinerețele, măi. Și vreau să spun că, în primul rând, că eu cânt la Sud, în al doilea rând, că eu cânt în localitatea omului de suflet care mi-a și cumpărat topincile și costumul național acum 12 ani în urmă. În al treilea rând, că s-a găsit așa un om minunat ca doamna Ecaterina, ca doamna Catiușa, care din noiembrie m-a sunat și dimineața și seara și la neață. Și în al patrulea rând, vă spun sincer că am cele mai mari emoții, că astăzi cu mine la concert a venit mămuca mea, mama mamii mele, care m-a dus să cânt la Moldova Are Talent în 2013 de la Șabalia și vreau să spun că cu vreo 4 ani în urmă am operat-o la Chior, la Vinic, și că o dure Chiorul. Eu de mâine n-am să o cred că o doare Chiorul. E prima aici la joc și joacă încet cu tăția care pensionarii ăștia de la ansamblu. Iată, joacă cu dânsul și nu se dă bătut. Mămucă, mulțumesc matale, m-ai dus să cânt. Datorită matale, eu astăzi cânt la Tigheci, aici, Ana, pentru cei mai faini, mami. Mulțumesc foarte mult. Bunelul nu a vrut să meargă cu noi, că el trebuie să aibă grijă de curi și poftim. Da. Mulți ani, oameni buni, dragoste și fericire! Hristos a înviat! Mulțumesc mult! Mă duc la cantină. Sănătate multă! Doamne, cât de fain a fost mămuca! Cum te-ai simțit? Bine, apoi am jucat, mă dor călcăile. E ca cum eu să cred, acum cum tale te doare genunchiul și vinile, dacă ai jucat, că ai sărit în scol căpriț. Da, eu trecut. Așa? Deodată? Băieți, cum a fost? Mai joc, Bine? Da. Canești. Of, ne ești inima așa, dar băiați, văzut cum joacă lumea aici. Doamne, și cum a ținut Dumnezeu că nu uite acum plouă. Hai la Cantimir. Jos. Mă dăm. Hai, dai, așa. Cum ai spus, matale, vorba aceea, dacă minte noi? Minte noi noroc de unde? Dacă minte noi nici nu. Hai, nu te grăbi. Nu te grăbi. Așa. Ajută-o, Gheorghe. Așa. Mulțumesc. Hristos s-a înviat la Cantimir. Băieți, noroc! Gata, mămuca, ia că am venit la Cantimir. Mă bucur să vă văd. Azi mă strădui să nu te deranjez cu fotografia. Hai! Hai!
Hop, hop, foaie verde și o lalea, hai Marie, nu te dăm, nu mă dăm, nici nu mă las până face cârna, na. Sus, hop, hop, hop. Are stanca lângă foc. Asta-i lelea, ori nu-i lelea, dă-l din naf și-i crapă chelea. Noroc, asta e muca mea. Organizatorii, noi suntem organizatori. Trebuie să te dezăși de tăi, șmeni. Moldova e țară de minuni. Ia ascultați la mine. Eu acum am venit. Eu sunt первый спецназ, ОМОN, первый батальон, pe sneguri, băi, l-am păzit. 56 de ani am. 16 ani la pensie. Dar nu faci de față, nu e normal. Ai înțeles? Ca să înțelegeți, eu n-am luat bodyguards, ăsta e proiectul cu băieți care au grijă de scenă, de organizare. Eu cu Dumnezeu, Dumnezeu e bodyguardul meu, e ca așa. E bun? Ia că ne scați poziția, Oleac. Ai ieșit și deodată cu pretenții? Da, pretenții că de când ne-am luat bodyguards. Eu nu am umblat în viața mea cu bodyguards. Ai de drept să tai. Sunt oameni angajați aici, ca și stai să ne le vin, Oleac, știi cum m-au zguduit. Gata, dau ce bodyguard, ia uite, eu filmează-o, ia că-o. E în lăsini, în ciorăchei. El nu este pentru prima dată în scenă. Cel din Florea lui Filip Kircorov și Ala Pugaciova. Primul solist a formației Red Hot Chili Peppers, verișorul lui Justin Bieber, în aplauzele voastre, Gabriel Nebula! Hai să scoți gardul și ala din pământ. Ce să faci? Nu știu cum să ajung la netare, nu știu cum să te ajut. Este aici o femeie, așa faci la gardul ăsta, că așa-l faci. Să nu știi de ochi. Eu în locul matale însăriem de mult ce eram pe scenă. Nu, am glumit, gata. Eu să apuc să-l sară. Pe pământ de când e omul, cântecul alinătorul, să mă țină Domnul Sfânt 100 de ani să cânt. Ține, Doamne, lumea bună pe acest pământ și mă ține și pe mine pentru neamul eu să cânt. Iertare de păcate, dar toată închinarea mea rămân aici pe scenă asta. Să nu repetați acasă. Este aici o doamnă tare, de unde te-ai învățat șurile așa de ghină? Eu prin măcar mă dau și eu. Hai, prin sănătate celor de la cantinir și eu dat cu știri manietate. 2, 3. Au pe altă, gata, am înțeles. Din partea organizatorilor, tot sunt eu în fiecare. Și mă duc că m-a trimis la Chișinău și am participat la Moldova Are Talent. Și astăzi aici, la dumneavoastră, în premieră, vreau să cânt un cântec dedicat tuturor bunicilor, nu doar pentru mănuca mea, dar pentru toți dumneavoastră care sunteți bunici, care nu sunteți, dă-i Dumnezeu să fiți străbunici și să știți că prima dată cânt aici pe scenă la Cantemir, numai tu, bunică dragă, pentru toți dumneavoastră, hai cu sârba, oameni buni! Suflet drag pe lume, de la care am învățat toată viața lucruri bune care mult m-au ajutat. Numai tu, mămucă dragă, ai crezut mereu în mine, numai tu o viață întreagă mi-ai fost ziua cea de mâine. Vă mulțumesc din suflet pentru aplauzele oferite mămucii mele, care de aici la Cantemir, din satul Șamalia, în 2013 m-a dus la Moldova Are Talent să cânt și datorită ei și ajutorul lui Dumnezeu, astăzi sunt aici de Sfântul Nicolae la Cantemir să bucur toți cantemirenii prezenți la concert. Vă mulțumesc foarte mult! Sunt de aici la Cantemir și unii mă duc în lume, că e America, că e Europa, că e India, zic ca la sud, la mine, nicăieri în lume. Amin! Așa-i! Așa-i!
Antoan. Stai, că noi amândoi ascultăm lumea amândoi. Noi simple nici umbră n-avem. Este? Este. Catemir, mulțumim, sângele, noi venim! Totul de casă, smântânică de casă, ouă de casă, tot făcut de mânuțele mele. Mulțumesc. Dacă puteți să faceți o poză împreună. Mulțumesc foarte mult pentru tort. Sunt tare recunoscută. Gabriel foarte mult că mi-a ascultat problemele mele de sănătate. Mămica lui a avut o problemă, eu am avut 3 de-a mamei lui. Da, merg înainte, mă lupt. Dacă am pus natal, te lecuiești deodată. Corect. Să fii sănătos. Am 3 băieți care sunt foarte mândră de dânsi. Te iubesc, ca pe copilul meu. Să apreciez absolut tot ce faci. Dacă rămâne o bucățică, îi transmit și lui Anișoara lui. Frumos. Anișoara, dacă mănânci din tortul ăsta, te îngrași precis. Tot normal? Acum a fost concertul. Foarte bine. Ți-a plăcut? Da. Ai avut șpază azi, te-a păzit, te-a îngrijit. Da, am văzut. Mergem acasă? Da, unde ne ducem? La Curș? Urcăm ca pe o prințesă, Queen Maria. Hai. Te descurci? Hai. Așa. Deci măcar și-ați dorim în cantinet? Da, chiar. Am încheiat ziua de astăzi, a fost extraordinar, fenomenal. Mulțumesc că ați fost alături de noi. I-am făcut o surpriză și lui mămuca, dar și mie că a fost cu mine și vă doresc și vouă sănătate, viață lungă și aveți grijă de voi, să vă păzească Dumnezeu, să vă ferească de rău, de boli, de credite, de dușmani, de tăți. Pa! Foaie verde ca lunul, vă pup nebun! Pe mulți ani să vă ajungă! Amin! Gata, hai la Chișinău!